Uite că Sibela râde. Uite că Sibela râde. Da, mama, și tu lezi. Sibela râde. Da, Gerasimi. Da. Ce-ți face? Ce-ți face? I put my face and he laughs. Ce-ți face? Scuipă, mami, pe ei se bucură. Filmeze? Da, mama, da. Ce-ți face, Gerasimi? Stai că se neagă sărăcuțul. Păi și pe picioruș, că tot așa râde. He laughs. Ia uite. Au, au, au. Ți-o prins de păr, mami. În ce, mama? Mergeai tam și tu din aia cu doamna, o să la Ce face Alex cu tine? Ce face cu tine, Alex? Spune tu el, mama. Ce face cu tine, știrile? Mai poți să râzi? Cred că te-o nebunit, Alex, așa-i? Ce-ți face, puiule? Tot ești plin de bală. Eu n-am nimerit una, stau și am nimerit pe toate. Mai râde unul. Ce-i acolo? Hai, lasă-mă, tati. Ce faci? Ce faci? Ăștia-s mei. Da! Uite râde! Uite râde! Uite râde! Ai știut? O Nina, hai